primul rând vreau să mulțumesc tuturor celor care au fost aici și au suportat căldura și soarele și au rezistat până la ora asta. Am să vă rog, dacă vreți să mai rezistați un pic. Oricum, focul de artificii nu putem să-l dăm la ora asta, vă dați seama că n-are niciun efect. Oricum îl dăm. Mai rămâneți, muzica cântă, simțiți-vă bine. Mai socializați, mai serviți câte un mic, câte un bar cu bere. Și încă o dată vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ați fost prezenți și ați urmărit acești mici, mari artiști. Poate peste câțiva ani vor fi mari artiști și vor fi un nume, la fel ca maestru Ioan Cobâlă. Mulțumim și dumnealui că a acceptat să fie patronul acestui festival și sper din tot sufletul că acest festival să nu rămâi la ediția întâi. Sper din tot sufletul, pentru că noi o să facem în continuare acest festival, dar vrem să facem ceva mai de amploare, împreună cu ceilalți care ne pot ajuta, Consiliul Județean, Guvern, eu știu ce e ce va fi. Încă o dată vă mulțumesc, mulțumesc și bunului meu prieten, domnul profesor Adăscăliței, care este președintele Asociației Prietenii Bazarabii Bucovinii și Ținutul Herței. Mulțumesc din suflet că a venit cu această inițiativă și a muncit ca un erou de dimineață. Domn profesor, vă rog frumos, veniți aici, poate spuneți dumneavoastră două cuvinte la încheiere. Și de asta vă spun. Sper că v-ați simțit bine, sper că a fost frumos. Dacă v-ați simțit bine și a fost frumos, vă rog să ridicați mâinile sus. Înseamnă că e bine și mulțumim la toată lumea. Ei, nu știu dacă va fi mai bine. Știți care e dușmanul binelui? Mai binele. Când ți-i bine, vrei mai bine și faci greșeli. Da, la așteptăm pe domn profesor să ne spună și dumneavoastră două cuvinte. Da, eu mulțumesc în primul rând domnului primar pentru sprijinul acordat în organizarea acestei activități. Vreau să vă spun că noi am început demersurile pentru a finaliza acest moment încă de acum 3 luni de zile. A fost o muncă fantastică pentru că am avut formații din România, din Ucraina, trebuiau să vină și cei de la Brisin. Pentru fiecare formație, închipuiți-vă cel puțin 3-4 demersuri. Dar ne-am străduit să vă prezentăm domniilor voastre ceea ce are mai bun județul Botoșani în această perioadă. Comuna Păltiniș mai înregistrează astăzi, 20 august 2017, încă un pionierat. Pentru că, spunea și domnul primar la început, e o comună unică în România, unică pentru că este cea mai nordică comună, unică pentru că pe teritoriul acestei comune se întâlnesc granițele a 3 state, unică pentru că... Da, unică pentru că aici se află cel mai mare zăcământ de Ipsos din România și al doilea capunitate din Europa. Unică pentru că de aici a plecat primul episcop al armatei române, domnul primar. Episcop dr. Partenie Ciopron. Unică pentru că, iată, aici la Păltiniș se organizează prima ediție a Festivalului Internațional de Muzică Populară Ioan Cobâlă. Am încercat prin această activitate să redăm patrimoniului cultural românesc o personalitate și un tezaur folcloric inepuizabil, maestrul Ioan Cobâlă, cel care a dus faima cântecului românesc pe toate meridianele globului pământesc, sub bagheta sa, Rapsozii Botoșanilor, creația
maestrul Ioan Cobâlă a susținut spectacole în Norvegia, în Rusia, în Finlanda, în Spania, în Rusia, în China, în Emiratele Arabe Unite și lista ar putea continua. Prin acest festival aducem un omagiu maestrului Cobâlă, prin acest festival reabilităm un nume, prin acest festival facem un act de justiție socială, prin acest festival recuperăm tezaurul folcloric al poporului român. Ați fost și rămâneți un public minunat, de altfel cunosc în mare parte Păltinișul, am foarte mulți prieteni, oameni deosebiți. M-am convins și astăzi și spuneam domnului primar că ce e și mai uimit aici este calitatea deosebită a gospodarilor de aici. Nu se compară Păltinișul cu multe comune cu pretenții din zonă. Fără să am intenția de a-l flata pe domnul primar, este un gospodar, un om de acțiune, un om de cuvânt și comuna are foarte mult de câștigat de pe urma domniei sale. Ne-am dorit ca în cel puțin 10 comuni din județ să avem astfel de primari, din păcate îi numărăm pe degete. Felicitări, domnule primar, iar domniilor voastre vă doresc în primul rând sănătate, a doua oară sănătate, a mia și a zecimia oară sănătate. Mulțumesc, meritul nu este numai a meu, este și a membrilor Consiliului Local, care m-au susținut în totalitate. Pe această cale țin să le mulțumesc personal în fața tuturor celor prezenți. Mulțumesc și celor care au organizat acel frumos concurs ecvestru, și de frumusețe și de tracțiune. Este ceva inedit pentru Păltiniș și am văzut că chiar și a plăcut la public. Vă gândiți că și cei care au venit și au fost prezenți aici au depus un efort fantastic să vii cu animalele de la o distanță atât de mare, să le vezi aici pe viu. Sunt animale care de multe ori le vezi poate odată în viață la televizor și aici ați avut ocazia de a vedea pe viu și direct. Încă o dată mulțumesc și lui Dan Andruș, care s-a ocupat de așa ceva, chiar a fost ceva frumos, chiar am avut un pic de reticență. Am zis, domnule, cine a să vină? Dar iară a ieșit și bine și frumos. Încă o dată mulțumesc tuturor celor care au participat, dumneavoastră, care ați rezistat până la urmă și v-am spus să rog, rezistați încă un picuț, mai serviți câte o bere, mai serviți câte o apă și să vedem și acel foc de artificii care trebuia aseară. Din păcate a fost ceva probleme și nu a mai avut loc, dar în seara asta va avea loc. Mulțumesc încă o dată și Doamne ajută!